Salutare! Sunt Diana. Am creat acest canal pentru a vă prezenta și pentru a posta book haul-uri, maratoane de lectură, recenzii, unboxing-uri și multe altele. În acest vlog vreau să vă spun câteva lucruri despre mine pentru a mă cunoaște mai bine. Mă numesc Diana, am 11 ani, sunt în clasa 5-a, intru în clasa 5-a și ador să citesc. Editura mea preferată este Artur, autorul meu preferat este Roald Dahl, iar autoarea mea preferată este Cornelia Funke. Cred că oricine poate să înceapă această pasiune pentru lectură, pentru că este un lucru foarte benefic, foarte relaxant și cred că acest lucru se poate practica la orice vârstă. Dacă v-a plăcut acest videoclip și desigur, dacă vor plăcea și următoarele videoclipuri pe care le voi posta pe canal, nu uitați să-i lăsați un like și să vă abonați la canalul meu, Diana și Cărțile, și să apăsați și pe clopoțel ca să fiți notificat atunci când eu voi posta un videoclip nou. Până atunci, pe data viitoare, la revedere!